Mi-am dat seama dintr-o privire că e mort. Am experiență. Sunt soră șefă la spitalul de urgență. V-ați atins de ceva? Vreau să spun dacă ați mutat vreun obiect de la locul lui. Nu știu că în asemenea cazuri nu e voie să te atingi de nimic. De unde știți? Am urmat acum câțiva ani un curs de medicină legală. Soțul dumneavoastră era fumător? Nu. O să răspund? Da, vă rog. Da. Da, au venit. Nu, mulțumesc, nu e nevoie. V-aș ruga să nu părăsiți Bucureștiul până la terminarea anchetei. Fii atent. Fă o poză aici și una jos. Jos pe mozaic.
Nu au plecat. Da. Da, o să înghit ceva și încerc să dorm. Nu. Nu e nevoie. Nu, îți mulțumesc. Noapte bună. Fumați prea mult. Poftim? Am zis că fumați prea mult. Acum 2 seara a fost o conferință la televiziune. Știu. Enfizem pulmonar, astenie nervoasă, cancer. Urmele de apă de pe oglinda cuierului provin de la picăturile de ploaie care s-au scurs de pe o haină de piele sau de plastic. Curios e că pe mozaic nu s-a scurs nimic, nici o picătură. A plouat între ora 18 și 20:30. Gheorghiu a decedat în jur de ora 20. Noi am primit înștiințarea la ora 21. Cineva a șters urmele de pe mozaic. Cine și de ce? Poate Gabriela Gheorghiu. Un exces de pedanterie. Nevastă mea. Umblă tot timpul cu o cârpă după mine și... Ea încearcă să te concentrezi puțin. Am aici fonograma primului interogatoriu luat Gabrielei Gheorghiu. Am ieșit cu o oră mai devreme din gardă. Am rugat o colegă să mă înlocuiască. Mă grăbeam, fuseserăm invitați la o zi onomastică și trebuia să mă și schimb. Doctorul Florian s-a oferit să mă conducă cu mașina. Vă amintiți cumva ora? Cred că era în jur de 9. Când ați ajuns acasă mai ploua? Nu. Și n-ați observat nimic? A coborât cineva? Nu, n-a coborât nimeni. Dar ușa era descuiată. În vestibul era lumina aprinsă? Nu, am aprins-o eu. Mi-am scos balonul și l-am atârnat pe cuier. Oglinda era murdară de parcă s-ar fi prelins apă pe ea. Jos pe mozaic ați observat ceva? Nu mi-amintesc. Mă grăbeam să intru în casă. Mi-am scos balonul și l-am atârnat pe cuier. Oglinda era murdară de parcă s-ar fi prelins apă pe ea. Jos pe mozaic ați observat ceva? Nu mi-amintesc. Mă grăbeam să intru în casă. Înseamnă că victima a avut o vizită. Încă nu știm ce înseamnă. Și când te gândești că totul se contura limpede, o sinucidere clasică, urme de cianură în pahar, poziția tipică a cadavrului, mirosul de migdale amare, amprentele clare ale victimei pe plicul cu o travă. Lipsește scrisoarea de adio, e adevărat, dar asta nu înseamnă că Gabriela Gheorghiu a spus adevărul. De la descoperirea cadavrului și până la sosirea noastră a trecut aproape jumătate de oră. Timp în care oricine putea să facă orice. Din interogatoriu rezultă că Gabriela Gheorghiu a dat 2 telefoane. Primul, doctorului Florian, pe care l-a anunțat ce s-a întâmplat și care s-a oferit să vină să stea cu ea. Al doilea, prietenilor la care trebuiau să se ducă și față de care a pretextat că nu se simte bine. Doctorul Florian nu e directorul spitalului de urgență? Ba da. Am colaborat de multe ori cu el. E un excelent chirurg. Când am venit noi, nu era acolo. L-a rugat ea să nu vină. Ciudat. De ce a preferat să rămână singură? Am întrebat-o. Și? M-a rugat să nu mă supăr, dar e o întrebare la care preferă să nu răspundă. N-am insistat. Azi e mormântarea. Am chemat mașina de serviciu. L-ați cunoscut pe răposat? Doamne, cine ar fi crezut? Un funcționar model venea primul și pleca ultimul.
Vrăjitoarea nu l-a iubit. L-a luat din interes, că era orfan și acum l-a omorât. Nu era potrivită pentru el. L-a otrăvit, maică. L-a îndepărtat de mine, de mama lui. I-a dat prafuri, că ea lucrează la spital și le are. Era un copil bun, cinstit. S-a însurat târziu, la 38 de ani. Ea era cu 12 ani mai tânără decât el. L-a luat din interes, nu l-a iubit. Nu mă lua niciodată la ei. Dar el, săracul, venea la mine și îmi spunea tot. Așa l-am obișnuit de mic. Luați, vă rog. Mulțumesc. Spuneți-mi, vă rog, a avut neplăceri la servici? I-au lipsit vreodată bani? Era cinstit. Nu s-ar fi atins. Toți aveau încredere în el. Umbla cu sute și sute de mii de lei. Odată i s-a furat 10.000 de lei. Sărac. Nu trebuie să umbli cu bani mulți, așa e. Lumea s-a înrăit. Altădată Și ce a făcut? l-a ajutat șeful lui, un om bun. I-a împrumutat banii și pe urmă încetul cu încetul i-a dat înapoi. Mie îmi spunea tot. Televizorul el mi l-a cumpărat. Eu am o pensie mică. Când s-a întâmplat să-i lipsească bani? Anul trecut. Da, s-a plătit tot. Săracul. Mult s-a mai zbuciumat. Acum începuse să-i meargă mai bine. Dar l-a omorât ea. L-a otrăvit cu prafuri. Nu vroia să mai trăiască cu el. Dacă într-adevăr e vinovată, își va primi pedepsa. Să rămână pentru dulceața a fost grozavă. E vinovată. O mamă simte. Știu eu. Poate am vorbit cu păcat. Dumneavoastră cercetați. Ce-am spus, am simțit. N-aveți nicio grijă. Aflăm noi adevărul. Între miliția judiciară și spitalul de urgență există o veche colaborare. Vă cunosc de foarte mult timp și știu că... Nu e nevoie. Știu de ce mă căutați și sunt gata să vă răspund la toate întrebările. Vreți probabil să știți de unde a făcut rost de cianură bietul Gheorghiu. Vă asigur că nu din spitalul nostru. De unde știți că Gheorghiu a murit din cauza cianurii? Iată o întrebare capcană menită să distrugă sistemul de apărare. V-aș ruga totuși să-mi răspundeți. Mi-a spus Gabi. Tovarășa Gabriela Gheorghiu, soră șefă la spitalul nostru și soția victimei. Raportul medico-legal a sosit abia ieri cu concluziile necesare. Sinuciderea sau crima a avut loc acum 2 zile. De unde putea să știe tovarășa Gabriela Gheorghiu din ce pricină a murit victima? Nu credeți că ar fi mai normal să o întrebați pe ea? De altfel, dacă vreți să știți părerea mea, o soră șefă care după o practică de 6 ani la spitalul de urgență nu știe cum arată un mort otrăvit cu cianură, poate să-și dea demisia. Poftiți. Doctorul Grecea, șeful laboratorului și gestionarul tuturor otrăvurilor de pe lumea asta. Maiorul Luca de la miliția judiciară. Eu vă las. Am o operație. Dacă mai aveți nevoie de mine, vă stau la dispoziție exact peste o oră și jumătate. Poftiți. Cum preferați cafeaua?
Cu cianură sau fără? Cum o vezi dumneavoastră? M-a învățat un pacient, un turc. Mai întâi se fierbe foarte bine apa, după aceea se pune zahărul, după preferință. De fapt, cafeaua se bea fără zahăr, să știți. Aveți cianură în laborator? O veți găsi sub formă de praf sau cristale în orice laborator de analize medicale. Vă rog să-mi explicați, la dumneavoastră, cum se manevrează, unde se depozitează, cine răspunde și cum se poate constata dacă există vreo lipsă? Cianura de potasiu este o stare a acidului cianhidric. Se întrebuințează în laborator pentru anumite analize medicale. Substanța se repartizează laboratorului în funcție de necesități. Se păstrează și se utilizează numai de către șeful laboratorului. Adică de mine. Cum vi se pare cafeaua? Excelentă. Să vedem? Cine din personalul medical sau auxiliar are acces la cianură? Un pic cam tare. Am avut un ibric turcesc sau naiba știe de unde era, în care făceam o cafea formidabilă. Acces la cianură? În primul rând eu. Dacă ar trebui să fiu tras la răspundere pentru toate otrăvirile cu cianură, ar trebui să fiu împușcat, spânzurat, electrocutat, ghilotinat. Apropo, în Franța se mai întrebuințează ghilotină? Mai avem ceva astăzi? Nu, pentru mine dimineață fractura de bazin și la ora 12... Cred că n-am să o fac eu. Am o ședință la minister. Eu un protocol și la 4 examene. Gabi, iartă-mă că te chisez. N-ai idee de unde ar fi putut să facă rost bietul Gheorghiu de cianura? Nu-mi plac anchetele în spital. Îl cunoști pe Maiorul Luca? Eram sigură că o să vină. În fond are dreptate. Un om moare otrăvit cu cianură și nevastă să iei soră șef într-un spital. Gabi, nu mi-ai răspuns. N-am ce să vă răspund. Pur și simplu nu știu. V-am dezvăluit toate secretele. Sau cel puțin o bună parte din ele. Fiți încredințat că cianura care vă interesează n-a ieșit din laboratorul nostru. Vă mulțumesc pentru cafea. Și vă rog să mă iertați dacă v-am răpit ceva timp. S-ar putea să mai am nevoie de unele date. Vă stau oricând la dispoziție. Vă căutam. Sper că nu e ceva grav. Eu când sunt căutat... Am unele motive să cred că plicul cu cianură care a fost găsit lângă cadavrul lui Gheorghiu a fost sustras din cabinetul doctorului Grecea. Doctorul Grecea lucrează la noi de 8 ani. Niciodată n-am avut prilejul să mă plâng. Iar în privința cianurii sau altor substanțe toxice, țin o evidență foarte riguroasă. Nu cred că cineva, nici măcar vreun laborant care lucrează direct sub îndrumarea lui, ar putea sustrage un plic cu cianură din laborator. Nimeni nu știe unde le ține. Dacă aș vrea să mă sinucid, ar trebui să mă adresez în altă parte. De cât timp sunteți directorul spitalului? Aproape 3 ani. Ați avut multe cazuri de intoxicare cu cianură? Am avut. Nu multe, dar am avut. Cianura este o travă care ucide fulgerător. Din păcate, de multe ori intervenim prea târziu. Îmi puteți relata un caz mai recent? Nu e specialitatea mea, sunt chirurg. Dar dacă vă interesează, pot da dispoziția la fișier și putem afla cine s-a ocupat. Vă mulțumesc. Mă interesează.
E un plic cu cianură. L-am sustras din cabinetul doctorului Grecea. Seamănă foarte bine cu cel care a fost găsit la locul crimei. Să vină la mine doctorul Grecea. Acum. Nu vreau să fac nicio demonstrație, dar l-am sustras foarte ușor. Este foarte important să aflăm cum a ajuns plicul cu cianură în casa lui Gheorghiu. M-ați chemat? Da. Plicul ăsta cu cianură a fost sustras din laborator de la tine. Îl recunoști? Uneori cafeaua îmi produce arsuri. Singurul medicament care mă mai liniștește este bicarbonatul de sodiu, dar numai sub formă de praf. N-am avut ocazia să-l cunosc prea bine. Sunt director de trust de 2 luni. Mi s-a spus că era un funcționar model, un exemplu de probitate. Aici lucra. Poftiți. Noi spuneam, papa era cel mai vechi în întreprinderi și eu... Poate că tovarășa Georgescu, care l-a cunoscut mai bine, ar putea să ne spună... Tovarășa Georgescu a avut vreodată neplăceri? I-au lipsit bani din casă? Nu știu exact. Acum un an pe vremea asta, săracul, cine ar fi crezut? Ce s-a întâmplat acum un an? Era exact în ziua când se plătea chenzina. Eu tocmai îmi preparam o cafea pe coridor când l-am văzut ieșind de la caserie. Era alb ca varul. Îi lipseau bani. S-au tăiat și mie picioarele. Și ce a făcut? Nu știu. A intrat la contabilul șef și când a ieșit părea parcă mai liniștit. Mi-a spus că n-a numărat bine banii, dar că mă roagă să fac eu plățile. Că nu se simte bine și că pleacă acasă. Săracul era palid, era emoționat. Unii cred că meseria de casier e ușoară. Nu v-a mai spus nimic? Acum dacă a murit, ce mai contează? Aș vrea să vorbesc cu contabilul șef. Condul, te rog, pe tovarășul major. Poftiți. Se impune de urgență verificarea gestiunii financiare. În situații din astea putem da de cine știe ce surprize. Niciun fel de surpriză. A fost întotdeauna cu lucrările la zi. Măcar dacă ar fi toți așa de conștiincioși cum era el. De ce să fi sinucis? Da? Pentru asta e semnătura mea în bancă. Păi vezi? Știu că sunteți foarte ocupat, totuși mi-am permis să vă deranjez. Dumneavoastră, în calitate de contabil șef al trustului de construcții, l-ați avut în subordine pe casierul Ion Gheorghiu. Un moment. Da? Nu, acum sunt ocupat. Te sună mai târziu. Ei, dragă, mai târziu. Ion Gheorghiu. Bănuiesc că l-ați cunoscut bine. Da. Vă rog să-mi răspundeți la câteva întrebări. O stau la dispoziție. Cu o mică precizare, bietul Gheorghiu nu mi era subordonat direct. De munca lui răspundea șeful serviciului financiar, adică tovarășa Georgescu. Da, tovarășa Georgescu mi-a relatat că acum un an era... Da? De unde vorbești, mă? Da. Da! Bine, mă, tot eu trebuie să rezolv și chestia asta. E ceva. Bine, mă, las că viu eu și o fac. Bine. Acum un an i-au lipsit niște bani. Da, adevărat. Uneori în munca noastră apar și asemenea aspecte.
Vă rog să-mi povestiți cât mai exact ce s-a întâmplat în ziua aceea. Anul trecut, cam pe vremea asta, m-am pomenit cu el la mine în birou. Îmi lipsesc 10.000. Cum așa? Nu știu. Am numărat de 2 ori. Nu e numărat la bancă? Ba da, cred că da, sigur că da. Ce? Cred că da. Teancurile prinse în banderolă nu le-am numărat pe toate, ci prin sondaj. Totdeauna am procedat așa, nu mi-a lipsit niciodată nimic. N-am ce să face, trebuie să anunț direcția, miliția. Nu, vă rog, mă nenorociți. Voi achita eu lipsa, e prima oară. Dar de ce nu vrei să anunți miliția dacă nu ai luat tu? Ai lipsit din birou. Câteva clipe cât am vorbit la telefon cu nevastă mea. Am lăsat ușa întredeschisă, n-avea cine să intre. N-am găsit nimic deranjat. Și cum te-ai gândit să achizi lipsa? O să vând ce-o putea din casă ca să plătesc la început o sumă mai mare. Restul o să-mi rețineți în rate. Nu e o soluție, oamenii așteaptă banii azi. Amânându-i o să afle motivul, nu? Mă rog, faceți cum credeți. Poate că miliția... O să încerc să te ajut. Uite ce faci. Iei statele de plată și banii pentru cei de la centrală. O rogi pe tovarășa Georgescu să facă ea plățile. Da. Spui că ți-e rău, nu mai poți să stai. Lași vorbă celor de la șantiere că te duci cu banii mâine dimineață. După aceea pleci. Diseară vină la mine acasă. Uite adresa. De ce n-ați anunțat miliția? O greșeală. M-am gândit că ar fi fost inutil. Ce poate fi mai jenant decât o anchetă printre oamenii cu care lucrez de ani de zile și pe care îi știi reproșabil? Firește, am întrebat la bancă dacă nu cumva i-au dat mai puțin. Întrebare inutilă și penibilă, dar mi-a făcut datorie. Seara a venit la mine, i-am dat banii, omul era fericit. Ar fi fost păcat ca un funcționar cinstit să fie compromis. Și un hoț a rămas nepedepsit. Da, aveți dreptate. Sunt situații în care încet, încet mi-a restituit datoria. Cum vă restituia banii? Câte 600 de lei pe lună. N-a întârziat niciodată. Era foarte onest. Vă mulțumesc. Nu aveți pentru ce. Nu v-am văzut la mormântare. Nu-mi plac mormântările. Nu. Nu cred. Nu cred că s-a sinucis. Am vorbit cu el la telefon. Era calm, relaxat. Vă amintiți ora? Cred că era în jur de 6. Mi-a spus că a cumpărat un carton cu prăjituri. I-am spus că eu am să fiu pe la ora 9 acasă. M-a întrebat dacă să pună prăjiturile în frigider. Am spus să le lase în bucătărie. Cam asta e tot. Da. Avea dușmani? Nu știu. Nu mi-a spus niciodată. Am fost odată cu el la o agapă 20 de ani de la absolvirea liceului. Colegii lui ajunseseră toți oameni cu situații. Am simțit ca o servitoare. Atunci m-am hotărât. Să divorțați? Nu. Să dau examen la medicină. Problema divorțului a venit mult mai târziu. Eu am vrut să divorțez, el s-a opus. Mi-e foarte greu să vă explic, de altfel toate astea n-au nicio legătură cu ancheta. Poate că au. Vă rog să continuați. Am muncit mult. Nu m-a aprobat. Avea niște concepții idiote. Vrea să stau acasă, să fac copii și toate astea cu leafa lui de casier. N-am reușit să intru. Deși nu mi-a arătat, cred că i-a părut bine. Devenise blând, afectuos. Încerca să mă consoleze. Într-un cuvânt mă scotea din sărite. M-am înscris imediat la o școală de surori medicale. Nu mai puteam să rămân acasă.
Era silă să văd cum tăia țigările cu lama ca să facă economie. De fapt, nici nu știu de ce vă spun toate astea. Fuma? Atunci da. Apoi s-a lăsat. Am reușit să intru la spitalul de urgență. Doctorul Florian m-a ajutat foarte mult. Am dat examen de soră șefă. Aveam banii mei și o viața mea. În ultimul an câștiga și el mai bine. Strângea bani. Mi-a dăruit un cec pe numele meu cu o depunere de 25.000 de lei. L-am întrebat de unde atâția bani. A spus că strângea de mult, că făcea ore suplimentare, că a găsit în contabilul șef un adevărat prieten. A insistat foarte mult să vină la noi. Mi s-a părut ciudat. La noi nu venea nimeni, nici măcar mama lui. Contabilul șef vă vizita des? În ultimul timp, da. Venea întotdeauna cu flori, aborda un aer de superioritate amabilă. Devenise pentru Ion un fel de model. Îi plăcea să povestească bancuri răsuflate, îmi plăcea curte. M-aș fi lipsit cu plăcere de prezența lui. Spuneți-mi, ați observat vreo schimbare în felul de a fi al răposatului? Da. Era mai îngrijit. Se îmbrăca mai bine. Adevărul e că nu ne prea vedeam. Eu făceam multe gărzi de noapte, el lipsea toată ziua de acasă. Cam de când ați observat schimbarea asta? Știu eu. Anul trecut am luat concediu târziu, prin octombrie. Am plecat 2 săptămâni la munte. M-a condus la gară. La gară a venit și contabilul. N-am înțeles de ce. Era însoțit de o domnișoară cam dubioasă, după gustul meu. Ulterior mi-a spus că e prietenă cu contabilul și că dansează într-un bar de noapte. Atlantic, cred. Nu v-a spus și cum o cheamă? Gina, parcă. Da. Și când l-ați văzut ultima oară? Cu o seară înainte. Am venit târziu de la spital. Înlocuisem o colegă bolnavă. L-am găsit dormind. Tubul cu diazepam era pe noptieră. Probabil că luase o pastilă, fiindcă dormea foarte adânc. I-am lăsat un bilet în care îl rugam să cumpere un buchet de flori sau un carton cu prăjituri. A doua zi, seara, eram invitați la ziua onomastică a unei prietene. Noi n-am găsit niciun bilet. Probabil că după ce l-a citit, l-o fi aruncat. Știu la ce vă gândiți. Nu mi-am omorât bărbatul. 3, 4 și... Hai, mă, fetelor, că ne apucă noaptea, dați-o dracului. Unde, când și în ce împrejurări l-ați cunoscut? Peste-i papa. Eu nu l-am văzut niciodată. Seamănă cu cineva, dar nu sunt sigur. În regulă. Îmbrăcați-vă și veniți cu mine. Dar n-am terminat repetiția. Știu, am vorbit cu responsabilul. V-am învoit. Unde mergem? La noi. Trebuie să stăm de vorbă serios. Ne arestezi. Da, de unde? Vreau să vă rog să ne ajutați să elucidăm un caz. Bine, dar mie nu-mi place la miliție. Uneori nu-mi place nici mie, dar acum hai, îmbrăcați-vă și să plecăm. Poftim. Deci, erați în vizită la contabil și dansați. Când deodată s-a auzit soneria, da? Da, Bobby ne-a spus că așteaptă un coleg și atunci am făcut cunoștință cu domnul Gheorghiu. Da, era foarte timid și politicos. N-a stat mult, se grăbea. Încearcă să-ți amintești cât mai exact ce au discutat. Eu dansam cu Mișu și Dora dansa cu Toni. N-aș vrea să deranjez.
cu logodnicile. Unde știți, coleg? Ia loc. Vrei ceva? Nu, mulțumesc. Mă rog. Știți pentru ce am venit. Auzi de nu te superi. Îți vorbesc ca un prieten care spera bine. Trebuie să te mai civilizezi puțin. Nu-mi place cum arăți. Uite, costumul ăsta a ieșit din modă acum vreo 10 ani. Nu poate să umble așa. Ai o nevastă tânără, frumoasă. Ce dracu. Apropo, de ce n-ai venit cu ea? Ea nu știe nimic. Chiar n-ai spus? Am vrut să o menajez. Mai ales că dumneavoastră mi-ați promis. Rău faci în felul ăsta, n-ar trebui să existe secrete. Îi spune, o vrei? Vă rog, nu. Și așa între noi. Ce? Nimic. Mă rog, faci cum vrei. Da, ar fi fost mai bine să știe și ea cine ți-e prieten cu adevărat. Vă rog să mă iertați. Eu... Dora, vediți-ți cum, nu vrei tu să-l inviți pe dumnealui la dans? Să-l mai dezmorțești puțin? Au mai stat un timp în vestibul, dar n-am mai auzit ce discutau. Papa i-a strâns mâna și părea foarte vesel, ca și cum Bobby ar fi făcut un mare bine. Eu v-am spus tot ce știu. Mai mult... Când l-ați văzut ultima oară pe răposat? Nevasta lui Gheorghiu a plecat în concediu. Papa, adică domnul Gheorghiu, a condus-o la gară. Eu eram împreună cu Bobby. Atunci am făcut cunoștință cu doamna Gheorghiu. Mie nu prea mi-a plăcut. Era înțepată și nu înțeleg de ce Bobby a ținut cu tot din adinsul să mergem și noi la gară. Și mai departe? După ce a plecat trenul... S-ar zice, a rămas un fel de burlac. Pentru câtă vreme? Vreo 2 săptămâni. Și acum? Ce program ai? Mă gândeam să merg spre casă pe jos. Da, frumos program. Noi nu bem nimic. Hai până centru. Știți, eu am fost totdeauna pentru curățenie. Nu, lăsați că pe urmă mă îmbăt și, știți, nu prea sunt obișnuit. Eu mai mult vișinat. M-a cam înghesuit viața. Nu mi-a dat răgazul să mă distrez. Eu serviciu și casa. Noroc. Sărmușițe. Gina, dragă, dă-i tu un telefon lui Dora. Spune să aterizeze aici. Urgent. Să rămână cu noi. Unde să se ducă? Vine într-o secundă. Ei. Zi mai bine că n-ai fost niciodată la bar. Hai, că azi o facem lată. Și s-au muiat genunchi. Lasă că te duc eu acasă. Până la fund, nu? Până la fund. Vine într-o clipă. Am chef să dansez. Gina, dragă, fă-mi tu un mic serviciu. Uite, papa nu se simte bine. Du-l tu la mine acasă. Ai cheia, nu?
Pentru mașină. Simțiți-vă ca la voi acasă. N-aș vrea să deranjez, poate că Dudu avea alt program. Eu m-aș duce acasă. Noroc, Vere. Ce cauți aici? Pe tine. Muream de dorul tău. Fii subțire și prezintă-mă. Gigi. Gina. Noi trebuie să plecăm. Tocmai acum când ne-am revăzut după atâția ani. Comandă-mă un whisky. Să trăiți. Hai, papa, cu mașina. Eu aș mai rămâne. Hai, papa, hai, că e târziu. La revedere. Un whisky mare. Gigi și mai cum? Nu știu, doar atât s-a recomandat. Încearcă să-l descrii puțin. Nu prea înalt, părul alb, bine legat. Și avea un zâmbet fermecător. Dar se vede că e mitocan. Și era și prost îmbrăcat. Chiar nu ți-a plăcut? Povestește mai departe. N-aș vrea să interpretați greșit. Între noi n-a fost nimic. Domnul Gheorghiu se amețise puțin, dar pe drum i-a trecut. Era foarte timid, își cerea mereu scuze, la un moment dat a vrut să se ducă acasă, dar eu i-am spus că Bobby o să se supere. Lăsați, nu-i nevoie. Eu plec imediat. Ce vorbești? Ce faci? Nu te dezbraci? Scoateți haina, puișor. Doar n-o să te culci cu ea. Dezbrăcarea. Stingi lumina. Nu mă uit. Adu-mi geanta. Să spună Dora dacă nu ne-a găsit dimineață dormind separat.
E un detaliu care ne interesează mai puțin. Am înțeles că ați primit un telefon, da? Da. După ce am primit telefonul Ginei, m-am îmbrăcat repede și... Ceau, băieți! Unde-i Gina? A trebuit să plece. Nu mă prezinți? Gigi. Dora. Unde mergem? Fiecare la casa lui. Pentru asta m-ai chemat? Eu am chef să dansez. Ube scump. Unde găsim un culcuș? La mine nu se poate. Stau cu cineva. Atunci lasă că rezolv eu. Ha? Ia o fată așa întind la tine. Nu se poate la mine Gina cu Gheorghiu. Mă descurc eu. Îi dau afară. Te rog, fără scandal. Salon, coate. Lucrăm elegant. Asta zâmbeșesc cheile. Nu. Mă tur localul cu tine. Ai văzut ce repede ne înțelegem? Pupi scump. Mergem? Opa! Hai, papa, hai! Hai, deșteptarea! Hai, te așteaptă condica! Mă doare capul. Mie spui? Hai! Șterge-o! Ușcheală! Așa. Să-i spui șefului tău să n-apară aici până la 6 după amiază. Așa. E clar, da? Hai. Nu. Aici. Ceau. Ceau. După ce am trezit-o pe Gina, am mai stat la o șuietă cu Gigi și după aceea fiecare s-a dus la casa lui.
Asta e tot. Gigi a mai rămas? Da. Mi-a spus că un timp, până o să-și găsească casă, o să locuiască cu Bobby, adică cu domnul contabil. Putem pleca? Nu vă deranjați. Am venit să văd dacă ați găsit ceva. De ieri am găsit o diferență între sumele planificate și cele care apar ca ridicate și plătite. Vă supără fumul? Nu. La cât se ridică? Asta vrem să stabilim și noi. Și nu vă puteți da seama la ce șantier apar aceste diferențe? Tocmai la asta lucrăm. Am cerut să mi se aducă cererile de angajare muncă și fișele de pontaj. Dar eu cred că la șantierul numărul 2 apare această neregulă. Nu aveți acte? Nu mi le-a adus încă, trebuie să vină cu ele. Cine? Cum îl cheamă, dragă? Danielescu. Da, normatorul Danielescu. În consolidarea nisipurilor de plajă pentru turnarea fundațiilor la combinatul petrochimic Midia Năvodari. Informația a fost furnizată de redactorul nostru Adriana Călian. Înghite odată, Danielescule, și dăm datele să termin lucrarea. Încă doar nu fi foc. Vrei să cadă greu? Dar de ce nu mănânci acasă? Construcții și economia construcțiilor. Ca să nu întârzi. Parcă e mai bună mâncarea aici. Bine, în ce constă această nouă tehnologie sau aceste noi tehnologii aplicate în Media? Le-aș împărți în două aceste procedee. Da, pentru e aici. Vi-l dau imediat. Mai ușoare. Danielescu, la telefon. De suprafață cu maiul greu de 3,2 tone montat pe... Cine mă cheamă? Am întrebat. Fundarea unor construcții Alo, da. mai grele sau cu sarcini medii s-a utilizat... Să trăiți. Consolidarea de adâncime cu coloane de balast, fie prin batere, fie prin vibrare. Și eu ce să fac? La prima vedere, nu e nicio noutate în ceea ce spuneți. Aveți dreptate. Pentru alte terenuri sunt foarte... Am întârziat să duc lucrările? La noi în țară. Și-au și început scandalul. Cine-i vinovat? Pentru nisipuri, mai ales pentru cele de natura celor de la Năvodar, pentru nisipuri de plaje foarte fin și de natura apânată sau în stare medie. Pe șantierul combinatului petrochimic Media se lucrează din plin. Constructorii aplică aceste tehnologii noi pe care le-ați conceput dumneavoastră, grup de cercetători. Să-mi trăiți! La revedere! Care este, de fapt... Bună dimineața, să trăiți. Bună dimineața. Hai să spun una frumoasă. La șantierul numărul 2 s-au descoperit niște fișe de pontaj fictive. Semnate de cine? Danielescu. Băiatul are cazier, 2 condamnări. L-ai arestat? Nu, a dispărut. L-am dat în urmărire. Se spune una și mai frumoasă. Răposatul ridica banii de la bancă cu un stat fictiv. Nu avem încă toate actele, dar se pare că de lapidarea se ridică la frumoasa sumă de 210.000 de lei și că afacerea dintre Danielescu și Gheorghiu a început acum un an. Aștept raportul experților. Deci Danielescu și Gheorghiu fură liniștiți, afacerea merge bine până când între ei intervine o neînțelegere. Danielescu lichidează pe Gheorghiu, apoi dispare. Nu avem noi norocul ăsta. E prea frumos ca să fie adevărat. Intră. Trăiți? Ce surpriză! Frumosul Gigi. Am primit un telefon și m-am prezentat. Dezbracă-te. Da. Ce mai faci, domnule Berlogea? Ce să fac? Frumoasă haină. O duci bine, ai? Vrei să-mi spui și mie cu ce te ocupi? Nu este a mea. Am împrumutat-o, că ploua. Știți, eu de-abia am ieșit. Ia scrie tu frumos și cât mai clar ce ai făcut de când ai ieșit. Da, am înțeles. Poftim. Da, vă mulțumesc.
Scriu tot. Sunt curat. N-am nimic de ascuns. Poftiți? Ah, da. N-ai uitat nimic? Nu vreau să mai mă întorc înapoi. De-abia am ieșit. Sunt curat. Puteți să verificați. Vreau să încep o viață nouă. De muncă. Îmi pare bine. Pot să plec? Mhm. Trăiți. Ce ai făcut în seara de 17 octombrie între 6 și 9? 17 octombrie? Ah, da. Nu mi-am adus aminte. Am stat acasă, că eram bolnav. Uite, și acum am un junghi în spate. Mă doare. Pe ce să fac? N-am nici pardesiu, nici palton. L-am vândut. Bine, o să verificăm. Dacă minți, te-ai ars. O să plec? Ești liber. Da. E aici. Da, bea apă minerală. Izvorul numărul 6. Afecțiuni gastrointestinale. Nu-i nevoie să știe de ce. Are să aibă timp să se gândească pe drum. Am înțeles. Danielescu? Da. Sunt nevoit să întrerup cura. Dacă mi-amintesc bine, e primul caz de când lucrăm noi de delapidare însoțită de crimă. Îmi pare rău că trebuie să te dezamăgesc. Dar până în momentul de față nu există nicio probă materială din care să rezulte că e vorba de o crimă. Țigarea găsită în scrumier, picăturile de apă șterse, plicul cu cianură. În privința țigării, laboratorul a constatat că grupa sanguină a celui care a fumat-o este aceeași cu a victimei. Picăturile de apă șterse, o ipoteză ca multe altele. Plicul cu cianură are urme de antinevralgic și amprentele răposatului. Îmi va fi greu, dacă nu chiar imposibil, să conving procuratura. Și totuși câte ceva nu se potrivește. Cartonul cu prăjitul, de exemplu. Sau inexistența unei scrisori, a unei explicații. Dacă voia să se sinucidă, ce rost avea să cumpere un carton cu prăjituri? Era proaspăt ras, era îmbrăcat cu cel mai bun costum. 16 ani a fost un funcționar ireproșabil și deodată trosc o delapidare de aproape 1.200.000. Nu se leagă? Nu deodată trosc. Delapidează cam de un an. Un tip meticulos, corect, răsucit brusc de pe făgașul lui. Cine și de ce ar fi avut interesul să-l omoare pe Gheorghiu? Nevastă sa? Danielescu? Gigi Berlogea? Bișnițar, condamnat în 1970 pentru deținere de valută și speculă cu medicamente străine. Prieten cu contabilul. Ce fel de prieten o să aflăm, probabil. Și contabilul? Petrecăreț, superficial, crasă neglijență în serviciu. Dar până la omor cu premeditare... Păcat că nu-l putem întreba pe răposat. Da, e o idee. Cum de nu m-am gândit? Vă salut. Am primit o citație. Da, ne-am permis să vă deranjăm. Vă rugăm să luați loc. Da, mulțumesc. Pe statele de plată fictive și pe adresele către bancă se află și semnătura dumneavoastră. E de necrezut.
Gheorghiu a fost un funcționar ireproșabil. Vă ascultăm. Nimeni nu s-a plâns niciodată. Pentru mine e de neînțeles. Cum să vă spun? Nu mi-a trecut niciodată prin cap că ar trebui să-l verific. Semnătura mea e o chestiune de rutină. Se bazează pe încredere. Cum așa? Chiar dacă aș vrea, n-aș putea să verific toate statele pe care în mod curent le semnez. Repet, Gheorghiu a fost un om corect. Am avut în el toată încrederea. La cererea de încadrare a lui Danilescu Grigore s-a găsit o recomandare semnată de dumneavoastră. Știați că a fost condamnat? Vă dau cuvântul meu de onoare că n-am știut nimic. Era un profesionist bun. Mi-a fost recomandat de... Lipsește de la lucru. Am aflat de la nevasta că a dispărut de acasă. Da. De asta nu știți nimic? Nu. Avem șantiere multe și ducem lipsă de normatori buni. Cea mai mică greșeală și vă dați seama imediat, cum e și firesc, avem reclamații din partea muncitorilor. În privința lui Danielescu n-am primit încă nicio plângere. Vă rog să scrieți tot ce doriți să declarați în legătură cu delapidarea. Da, un moment. Poftiți. Nu. Procedura cere ca declarația să fie dată în prezența noastră. Da. Cum doriți. Vă rog. Danielescu Grigore. Prezent. Începe rahatul. Ați pomenit ceva în declarație despre Gigi? Gigi? Gigi n-are nicio legătură. Gigi și mai cum? Berlogea, George. Un fost coleg de liceu care m-a rugat să-l ajut. Ne puteți povesti în ce împrejurări v-a abordat? Da, a venit la mine la întreprindere și mi-a povestit că, mă rog, a lucrat nu știu pe unde și i s-a desfăcut contractul de muncă și dacă pot, ca vechi prieten să-l ajut. Cred că este victima unor intrigi. Sunteți generos. Asta e tot. Vă mulțumesc. Vă salut. Am onoare să vă salut. V-aș ruga ca până la sfârșitul anchetei să nu părăsiți Bucureștiul. Nici n-aveam de gând. Eu zic să-l punem sub urmărire pe contabilul ăsta, că prea e neprihănit. Deci, condamnat de 2 ori. Acum văd că ți-ai schimbat specialitatea. Confecționezi state false în complicitate cu Gheorghiu. Ai fost vreodată la el acasă? Am fost. De ce? Eram prieteni. De unde? De la serviciu. Pe soția lui ai cunoscut-o? Da. Când ai fost ultima oară la Gheorghiu acasă? De mult, de câteva luni. Ești sigur că nu minți? V-aș ruga un pahar cu apă. Poate aveți și un antinevralgic. Îți atrag atenția că orice minciună va cântări greu la proces. Încearcă să-ți amintești cât mai exact tot ce ai discutat cu Gheorghiu. Cuvânt cu cuvânt. Contabilul șef m-a trimis la el. Danielescule, tu-ți mai amintești cine te-a adus la noi în întreprindere punându-și obrazul în joc? Nu trebuia să mă amintiți. Dacă aveți nevoie de mine, vă stau la dispoziție. Uite ce, am impresia că cineva de la noi a făcut niște falsuri și a încasat niște bani. Așa că ia verifică tu cum stau lucrurile. Eu? Dacă aș face eu, ar lua un caracter oficial și ar trebui să anunț conducerea. S-a făcut cine? Nu sufle o vorbă nimănui. Eu nu. Gheorghiu.
Gheorghiu. Mi-a venit cu un stat suplimentar la ultima chenzină, spunându-mi că am fost omiși muncitori. Cum eram ocupat, n-am verificat și am semnat. Azi mi-am amintit. Și eu ce să fac? Spune și tu că ți-ai dat seama de ce a făcut și sfătuiește-l ca altă dată să fie mai atent. Orice neconcordanță între statele de plată și fișele de pontaj îl bagă în pușcărie. Ți interzic să-i vorbești de mine, s-ar putea interpreta că îl tolerezi. M-am dus acasă la Gheorghiu. Aveam și actele la mine. Am încercat să-l conving, dar se lăsa greu. Atunci am cunoscut-o pe nevastă sa. Ce s-a întâmplat, Danielescule? Ați uitat să-mi cereți fișele de pontaj pentru statul de plată suplimentar. Nu înțeleg. Lasă, frate, că înțelegi. Să lăsăm gargara. Hai ele și pune-le acolo unde trebuie. Se poate, Gheorghile, să faci o treabă de asta fără acoperire? Mai știe cineva? Dar ce crezi că-s copil? Mulțumesc. N-ai de ce. Și am trecut prin asta. Să fie avut și eu unul ca mine, nu mai făceam pârnaie. Ți-am adus și fișele de pontaj pentru chenzina a doua. Nu, du-le la contabilitate. Da, ai dreptate. Ștefănescu tot e nou, așa că nu o să-și dea seama. Cum adică? Să lăsăm teatru. Că pot mă super, știi? Eu nu sunt făcut pentru așa ceva. Știi? Fișele le duc la contabilitate. Așa că ea făcând statele, nu mai ai nevoie să falsifici nimic. Scoți banii, iar eu am grijă ca statele să fie semnate. Nici nu mă gândesc. Nu, zău. Hai, nu te speria că nu sunt lacom. Partea mea, 30%. O singură dată trebuie să-mi plătesc o datorie mare. Mi s-au furat bani din caserie. Și cu asta, gata. Cine a pus odată mâna și-a dat de gustul mierii, nu mă supăra Nea Gheorghiule și nu mă face să ciripesc unde nu trebuie. Să rămânușițele frumoase, domniță. Bună seara. O ți ascunsă, hoțule, și o am o mândrețe de flăcău. Pentru ei agonisim. Pentru ei ne străduim. Despre ce datorie era vorba? Mi-a spus Gheorghiu mai târziu când ne-am prietenit. Contabilul i-a împrumutat 10.000 de lei. El n-a avut de unde să facă rost de bani, așa că a trebuit să pună mâna. Când l-ai văzut ultima oară pe Gheorghiu? Vreau să-ți vorbesc. Ce s-a întâmplat? De la întâi pleacă o parte de muncitorii sezonieri. Și? Să-i facem pleca și pe cei fictivi. O putem face și în decembrie. Nu acum. Va fi prea târziu. Cei mai mulți pleacă acum. N-avea grijă, am să mă ocup eu și o să iasă bine. Când cred eu. Acum? Lasă, fițele. Mi-e teamă. Am mers prea departe. Trebuia să-ți fie teamă de la început. Apoi ce mai contează câteva mii? Tocmai de asta. Am spus nu. Eu nu mai continui. Și ce ai să faci? Fișele le dau eu. Hai să mă torn. O să merg la miliție și o să spun tot. Mi-am dat seama că vorbește serios. Mi s-a făcut frică. N-aveam chef să fac părnaie. Și? Nimic. I-am spus contabilului, a râs, m-a liniștit și a zis să învăț de treabă. Adică să furați mai departe. Cine ți-a dat telefon înainte de a lua actele și a dispare? O funcționară de la întreprindere. Cum o cheamă? Nu știu. Îți agravezi situația. Georgescu. Ce ți-a spus? Ia-ți actele, fișele de pontaj. Miliția are nevoie de ele. Și? Am înțeles că e nevoie să dispară. O prostie. M-am nenorocit. Eu cel puțin 10 ani. Va juca un antinevralgic. Îmi pleznește capul. Ce-i cu aici?
Ce e cu voi la ora asta? Să știi că nu mai am decât 3 lei. Te privește, nu mai am de unde să-ți dau. Nu mai spune. De ce mi-ai luat costumul? Ți-am interzis doar. Găsești că nu-mi stă bine? Splendid. Să știi că haina n-am avut timp să o aranjez, dar uite, pantalonii am mai scurtat. Apropo, să-mi dai 3 pol, că atât mi-a luat croitorul. Hai, mamă, hai, fetelor, că la voi acasă, hai! Ia vedeți, poate mai găsiți ceva de băut acolo. Nu mă uitați la Bobby, că nu prea arată bine la ora asta. Valea! Fii atent cum te exprimi. Ai putea să mă enervezi și să te plesnesc. La mine în casă? Ticălosule, lepădătură! Marșă, mară! Nu! Tu nu mai da! Mă urăști, hai? Mă urăști? 6 ani am stat la pușcărie. Am albit. Tu crezi că eu nu știu cine m-a turnat? N-avea nicio grijă. Am pus și eu umărul să faci puțină pârnaie. Nu mult. Vreo 10 ani. Gata, dragule, ajunge. Mai bine să plecăm. Nu pleacă nimeni. Astăzi e ziua mea. Vreau să mă distrez. Iar tu întinde-o. Dă-te la fund. S-a zis cu tine. Gigi, scump. Dar ce a făcut Bobby? Gura. Mie să nu-mi vorbești așa. Hai, dragă, că m-am săturat de mitocani. Să-ți fie rușine, ne-ai stricat seara. Vira. Să nu vă mai prind pe aici că vă rup picioarele. Pleci? Plec. Unde? Nu te privește. Te-ai supărat? Hai, mă, de câte ori nu ne-am bătut noi în liceu. Am glumit. Am vrut să mă dau mare față de fufe. Ce declara la miliție? Nimic rău despre tine. Eu nu-s ranchinos ca alții. Minți. M-ai jignit și asta m-a scos din sărite. Nu e bine să plece. S-ar putea interpreta că fugi. Ea nu m-a învățat pe mine de pantofii. Da. Lasă și mie niște bani. N-am. Măcar de o chirie. E plătită până întâi. Ar putea să mă forțeze miliția să vorbesc. Ce? De exemplu, că pe data de 17 octombrie, după amiază, între 6 și 9, ai fost la Gheorghiu acasă. Ei și? Gheorghiu s-a sinucis? Ancheta s-a terminat. Sau a fost omorât? Să nu mai spui asta nici în glumă. Cine întreabă de mine, sunt plecat în concediu. Vă rugăm să ne urmați. De ce? Sunt arestat? Să zicem reținut. Ce mai faci, Berlogea? Facem o partidă?
Auzi? Gheorghiu nu s-a sinucis. A fost asasinat. Otrăvit cu cianură. Ce părere ai despre chestia asta? Eu n-am niciun amestec. Abia am ieșit. Nu știu nimic. Știi că se ia pentru complicitate la crimă? Ți-am răsfoit puțin dosarul. În inventarul medicamentelor dosite de tine figurează și cianura de potasiu. Asta e o poveste veche. Șeful, am luat top cam pentru asta, am făcut 6. Medicamentele le aveam de la Trăilescu, care gestiona un depozit. El a luat 10 ani. Am declarat tot. Acum vreți să mă băgați din nou în bucluc? Trăilescu îl cunoștea pe contabil? Eram toți 3 colegi de liceu la Timișoara. Contabilul ce rol avea? Avea relații. Îmi recomanda clienți. Medicamentele sustrase nu se găseau pe piață. Mă interesează cianura, înțelegi? Păi, nu știu. Avea fel de prafuri, nu? Eu nu sunt farmacist. Bobby le plasa. Zi mai bine că nu vrei să spui. Nu știu. Trăilescu le știa. Avea fel de denumiri. Dracu să le ia. Pentru ele am făcut pârnaie. Acum sunt curat, gata. Am făcut 6 ani. Cum de n-a fost arestat și contabilul? Nu te-ai întrebat niciodată? Poate te mai gândești și vii mâine pe la noi să mai stăm de vorbă. Nu. Radu, trimite urgent la laborator toate costumele lui Rădulescu. Să se analizeze cu atenție buzunarele, haină, vestă, pantalon, tot. Vezi și de geamantan. Bine, îmi telefonezi. Bună ziua. Ia loc. Mulțumesc. Trăilescu. Da. În 1970 gestionai depozitul central de medicamente și substanțe chimice din Timișoara. Da. Ai fost arestat pentru sustragerea și comercializarea unor medicamente din import. Da. În afară de Gheorghe Berlogea, cine te mai ajuta la plasarea medicamentelor? Am declarat totul la proces. Eu n-am lucrat decât cu Gigi. El îmi spunea ce se cere pe piață și eu, dacă puteam, îi făceam rost. Pe Rădulescu Robert, zis Bobby, contabil. L-ai cunoscut? Bobby. Da, am fost colegi de liceu. Te ajută la plasarea medicamentelor? V-am mai spus, eu n-am lucrat decât cu Gigi. În depozit aveați cianură? Da, erau de toate. Printre medicamentele descoperite la Berlogea s-a găsit și cianură. Cianură? Se poate. Eu nu mai țin minte. Ce-mi cerea, aia îi dădeam. Pentru asta sunt aici. Vă rog să mai dați o țigară, dacă se poate. Mulțumesc. Am terminat, poți să-l iei. Am înțeles. Radu a răscolit tot ce se putea răscoli. În mod sigur, Gheorghiu n-a lăsat nicio scrisoare. Cu ceva totuși ne-am ales. Gabriela Gheorghiu a descoperit printre lucrurile rămase la victimă un carnețel în care casierul își nota cu meticulozitate veniturile și cheltuielile zilnice, începând cu biletele de autobuz și terminând cu sumele sustrase prin delapidare. La 2 săptămâni după ce contabilul i-a împrumutat 10.000 de lei, casierul i-a dat banii înapoi. Clar. Deci contabilul mințea când a spus că primea câte 600 de lei pe lună. E clar, sunt trecute la venituri în zilele de plată sume între 4 și 13.000 de lei, exact în perioada în care începuse să încaseze banii de pe statele de plată fictive. Și acum surpriza surprizelor. Sinucigașul nostru notează calm, exact în 17 octombrie, un carton cu prăjituri 38 lei, restituit lui R 4.800, probabil cota lui din delapidare.
Ordonați. Să fie adus Rădulescu, Robert. Nu pricep. Dacă într-adevăr Gheorghiu s-a hotărât să nu mai fure, de ce a mai dat contabilului 4800 de lei? Înseamnă că între ei a intervenit o înțelegere. Da, nu e în ordine. Dacă s-au înțeles, și rost avea să-l omoare. Și mai ales de ce s-ar fi sinucis. Da. După teoria ta, dacă nici nu l-a omorât, nici nu s-a sinucis, înseamnă că trăiește. Știți pentru ce ați fost reținut? Nu. V-am rugat să nu părăsiți Bucureștiul. Da, e adevărat. Dar m-am înscris mai de mult la o excursie în Iugoslavia și riscam să-mi expire pașaportul. Corect ar fi fost să ne anunțați. Libertatea dumneavoastră era condiționată de rezultatul unei anchete. Ori noi tocmai am ajuns la niște concluzii. Indiferent de concluziile dumneavoastră, sunt nevinovat, așa că aștept, ca orice om cinstit, niște explicații. Vă asigur că le veți avea. Dacă vă referiți la neglijență în servici, trebuie să vă spun că e discutabil. Prin regulament, șeful serviciului financiar... Nu sunteți reținut pentru neglijență în serviciu, ci pentru ceva mult mai grav. Nu bănuiți? De lapidare? Sunteți reținut pentru omor cu premeditare. Perfect, dacă numai atât. Pentru bunul mers al anchetei, renunțați la tonul ironic. Vă atrag atenția că interogatoriul se înregistrează. În declarația scrisă dată de dumneavoastră ați afirmat că Danielescu și Gheorghiu v-au înșelat încrederea. Și, fiind de bună credință, ați semnat state false. E adevărat? Da. Mențineți declarația? Da. Ordonați. Să intre Danielescu. Am înțeles. Ridicați-vă. Danielescu, ce ai spus lui Rădulescu la ultima discuție pe care ați avut-o? Că Gheorghiu vrea să ducă la miliție să declare totul și să ne înfunde. Ce ți-a răspuns? Să învăț de treabă, că o rezolvă dumnealui. Că n-am niciun motiv să mă sperii. Adică să furați mai departe. Eu asta am înțeles. Minte! N-am avut niciodată o asemenea discuție. Nu mint! Gheorghiu era hotărât să meargă la miliție. Condul, te rog. Hai. Mă surprinde că dumneavoastră încercați să mă acuzați bazându-vă pe afirmațiile unui infractor notoriu. Infractor notoriu? Recomandare. Subsemnatul Robert Rădulescu, de profesiune contabil, declar prin prezent că îl cunosc pe Grigore Danielescu din anul 1969, etc., etc., etc. Va trebui să vă hotărâți. Ori este un infractor notoriu, ori un funcționar ireproșabil. Când i-am dat recomandarea de angajare, n-am știut care antecedente penale. Eu nu sunt serviciu de cadre, trebuiau să-l verifice să nu-l angajeze. Gheorghiu a fost asasinat la el acasă pe data de 17 octombrie, seara, între 7 și 9. Ne puteți spune unde ați fost atunci? La el acasă. Nu credeți că dacă intenționam să-l omor pe Gheorghiu, prima mea grijă ar fi fost să vă dovedesc că în ziua respectivă și la ora respectivă aș fi fost undeva la mama dracului? Faptul că recunosc că am fost la el în casă nu vă spune nimic? M-am dus special la el ca să atrag atenția asupra delapidării. I-am spus că nu mai tolerez și că voi anunța direcția și miliția. Mi-am închipuit că se va sinucide. Acum regret. Poate că am fost prea dur. Vă considerați vinovat de moartea lui? Într-un fel, da. Dar nu în sensul în care încercați dumneavoastră să mă acuzați. Era foarte deprimat. A înțeles că nu glumesc. Dar între deprimat și mort e o diferență, La nu? discuția anterioară despre Gheorghiu a spus că a fost un funcționar cinstit. Când ați mințit? Atunci sau acum? Am aflat că s-a sinucis, aveam sentimentul că din cauza mea. Răspundeți la întrebare. Atunci.
N-am vrut să închinez memoria. Am preferat să descoperiți dumneavoastră. E clar. Ne-ați indus în eroare încă de la începutul anchetei. De ce a șters apa care s-a scurs de pe haina dumneavoastră de piele? Nu înțeleg întrebarea. Pe oglinda cuierului s-au găsit urme de apă. În timp ce a stat la Gheorghiu, era firesc ca aceste picături de apă să se fi prelins și pe mozaic. Dar mozaicul era absolut curat. Ah, da, mi-aduc aminte. La plecare, în timp ce mi îmbrăcam haina, Gheorghiu a șters pata de apă care se formase pe mozaic. Era un tip pedant, meticulos, dar trăia. La ce oră ați plecat? În jurul orei 8. Unde v-ați dus? Acasă. La ce oră ați ajuns? Cred că pe la 9. De ce v-a trebuit o oră ca să ajungeți acasă? Ploua foarte tare, a trebuit să mă adăpostesc sub o streașină. Printre lucrurile rămase de la Gheorghiu s-a găsit un carnet în care casierul, cu meticulozitate, își nota zilnic cheltuielile și veniturile, nu era omis nimic. De câteva ori figurați și dumneavoastră cu diverse sume de bani. Inclusiv în ziua de 17, când ați încasat de la el 4.800 de lei. Ce reprezintă această sumă? Achitarea unei datorii mai vechi. După cum știți, îmi datora 10.000 de lei. La primul interogatoriu ați declarat că va achita datoria în rate lunare de 600 de lei. Da, adevărat, un timp așa a plătit. Apoi l-am rugat eu ca restul de bani să mi dea toți odată. Aveam nevoie pentru excursia proiectată. Ne-ați putea relata cât mai exact cum s-au petrecut lucrurile? Când? Când v-a dat banii. Da, l-am chemat la mine în birou și i-am spus să-mi aducă banii, lucru pe care l-a și făcut. Apoi i-am spus că după amiază o să-i fac o vizită și că avem lucruri foarte serioase de discutat. Deci banii vi-a dat dimineața la birou? Da. De unde i avea? Era zi de Chenzin, așa că știam că i are. Nu voiam ca, odată cu începerea anchetei pentru delapidare, să fie opriți și banii mei. Nu e adevărat. În carnet se menționează achitarea celor 10.000 de lei la 2 săptămâni după împrumut. Nu cumva acești 4.800 de lei reprezintă cota dumneavoastră la ultima încasare pe state false? Dacă n-aveți probe că l-am asasinat pe Gheorghiu, nu trebuie să mă faceți complice la delapidare. Oricine poate să aibă un carnet de care să noteze orice. Asta nu constituie o probă împotriva mea. Un avocat bun ar putea să vă confirme asta. Luați loc, vă rog. De ce n-ați anunțat miliția în momentul când ați descoperit delapidarea? V-am mai spus, Gheorghiu a fost un funcționar cinstit. Am sperat tot timpul că pe undeva s-a strecurat o greșeală. Am vrut să verific personal. Să mă conving întâi eu și după aceea stau de vorbă cu el. E foarte ușor să nenorocești un nevinovat. Continuați să mințiți. Ați participat la delapidare de la început? Sumele înscrise în carnetul lui Gheorghiu corespund sumei delapidate. Dumneavoastră nu sunteți arestat pentru delapidare. Delapidarea este secundară și probată de mult. Să intre Berlogea. Ridicați-vă, vă rog. Luați loc. Berlogea, cine te-a ajutat la plasarea medicamentelor sustrase de Trăilescu? Bobby. Adică dumnealui. De ce n-ai declarat asta la proces? Am vrut să-l înfund. Minte cu nerușinare, n-am avut nicio legătură cu ei. Când am aflat cu ce se ocupă, am informat imediat miliția. Există declarația mea la dosar. La primul interogatoriu ne-ați povestit altă variantă. Care e adevărul? M-a amenințat, m-a șantajat. De când a ieșit trăiește pe spinarea mea, asta e adevărul. Până și costumul pe care îl poartă mi l-a furat. Minte. Mi l-a făcut cadou. Când? Pe 25 octombrie. Era ziua mea de naștere. Am gândit că merit și eu. Vă rog să consemnați că mi-a furat costumul. N-am nevoie de hainele tale. Nici nu venea bine. Pantalonii a trebuit să-i scurtez. În seara de 17 octombrie, când ați fost la Gheorghiu acasă, în ce costum erați îmbrăcat? Nu mi-amintesc, e important. Vă spun eu. În ăsta. Seara când ai venit acasă, mașetele erau fleșcăite de apă. Că ploase. Dunga s-a stricat și m-a rugat să-l calc. Și atunci mi-a venit ideea să mi-l facă cadou.
Gabi, n-aș vrea să te supăr. Știu de mult, știu de când m-ai întrebat prima dată. Indiferent de concluziile anchetei, vreau să știu motivul tău real. De ce în seara aia ai vrut să fii singură? Înțelege că până nu mă eliberez de obsesia asta... Uite, sunt pregătit sufletește să ascult orice. Îți promit că te întreb pentru ultima oară. Bărbatul meu nu s-a sinucis. L-am omorât eu, i-am pus ceanură în pahar. Aș vrea să ne întoarcem. La 8 intru în gardă. Al cui este acest costum? Al domnului Rădulescu inițial. Dar mi l-a făcut cadou de ziua mea. Minte, mi l-a furat! Berloge, ești liber. Mulțumesc. Trăiți. Bună ziua. Spectacolul s-a terminat. În buzunarul din dreapta al hainei costumului maro pe care dumneata l-ai purtat în ziua de 17 octombrie, laboratorul a găsit praf de cianură. Nu recunosc nimic! E un scenariu, n-am purtat costumul! Gigi mi l-a luat mai de mult! L-am modificat, eu nu l-am mai putut îmbrăca! Știm. Pantalonii au fost modificați la 8 zile după crimă. 4 martori au depus mărturie în acest sens. Croitorul, Gigi Berlogea, Georgeta Iancu și Dora Vasilescu. Te sfătuiesc pentru ultima oară să nu-ți îngreunești și mai mult situația și să spui adevărul. Povestește cât mai exact. Cum și în ce împrejurări l-ai ucis pe casierul Ion Gheorghiu? Vă rog puțină apă. În dimineața de 17 octombrie la birou, după ce mi-a plătit datoria de 4.800 de lei, Gheorghiu a refuzat categoric să mai încaseze banii de la bancă pe statele falsificate. La insistențele mele, m-a amenințat că declară totul la miliție. După amiază m-a dus la el. Am încercat să-l conving să renunțe. Ce rost are să te duci la miliție? Putem rezolva între noi. Chiar ai uitat tot ce am făcut pentru tine? Ai uitat toată prietenia noastră? Nu mai pot să fur, v-am mai spus. Mi-e frică, nu mai am somn. O să iau totul asupra mea. Ce-ai nebunit? Vrei cu tot din adinsul să ne distrugi? Cine o să ne creadă? O să ne bagi în bușcărie pe toți, nu-ți dai seama? La Gabi nu te gândești. O să te părăsească. Hotărârea mea e definitivă. O parte din banii am păstrat ca să-i pot restitui. Gabi o să mă înțeleagă. Am greșit, trebuie să plătesc. 17 ani nu m-am atins de un ban. Nu mi-a lipsit niciodată nimic. Doare foarte tare capul. Avea Gabi niște hapuri. Știu eu, poate ai dreptate. Poate e mai bine să ne oprim. Asta nu înseamnă că trebuie să te duci la miliție. Mai gândește-te.
pentru rezolvarea în bine. Mai târziu mi-am dat seama că am făcut o greșeală. Nu trebuia să șterg picăturile de apă. Simularea sinuciderii era perfectă. Nu mă prindeați în vecii vecilor. Nu e adevărat. Ai făcut multe greșeli. Condul, te rog. Poftim. Urâtă afacere. Crezi că la ora asta mai găsim ceva la bufet? Pregătește raportul. Da. Și ce spunea conferențiarul ăla la televiziune? Enfizem pulmonar, astenie nervoasă, tuse tabacică.